Când spui salvavet, spui grijă, iar preocuparea noastră este să protejăm tot ce este mai de preț pentru tine. De aceea, ne adaptăm și oferim în permanență soluții moderne care răspund nevoilor clienților noștri și așteptăm același lucru și de la partenerii noștri. Așa că, atunci când Edenred ne-a propus trecerea de la tichete de masă pe hârtie la cardul Tichet Restaurant, am avut siguranța că este o schimbare în bine pentru noi. Personal, faptul că încarc lunar sumele pe carduri mi-a economisit timp și resurse. O soluție prea bună ca să fie adevărată? Nu. Cardul Tichet Restaurant păstrează aceleași beneficii financiare ca tichetele pe hârtie, doar că fără procedeele administrative greoaie. Îl recomand și altor companii care doresc să simplifice operațiunile interne. E acceptat în cea mai mare rețea de magazine.